Bună ziua, sunt Camila Bogăcean și iată ne vin nou alături de voi la o nouă ediție a emisiunii Viața de Familie. Astăzi o avem din nou alături de noi pe doamna doctor Oana Rus, medic oftalmolog la Spitalul Clinic Județean Cluj-Napoca și la clinica privată Q-Vision din Cluj-Napoca. Astăzi o să discutăm despre problemele oculare la copii, despre ce înseamnă strabismul, despre cum se poate trata. Bună ziua, doamna doctor! Mulțumesc din nou că ați venit alături de noi pentru a ne da informații corecte telespectatorilor noștri. Bună ziua! Mă bucur că sunteți din nou iarăși aici cu noi și vă așteptăm de fiecare dată când aveți ocazia să veniți la noi. După cum vedeți, dragii mei, nu suntem în platoul emisiunii Viața de Familie, suntem în cabinetul doamnei doctor Oana Rus, unde efectuează tratamente și primește pacienții și îndrumă spre tratamentul adecvat. Doamna doctor, care sunt problemele frecvent întâlnite la copii? Cele mai frecvente probleme întâlnite la copii este acel numit strabism. Strabismul, de fapt, ce înseamnă? În momentul în care un copil nu se uită bine cu ochii, poate să aibă sau strabism convergent sau strabism divergent. Convergent înseamnă când amândoi ochișorii merg spre nas. Divergent, când amândoi ochișorii merg în sau se poate întâmpla când doar un singur ochi desenează. Da, se poate întâmpla și doar un singur ochi. Cel mai frecvent este strabismul convergent congenital, în care copilul se naște cu amândoi ochii spre nas. La un moment dat, în momentul în care crește copilul și devine mai mare la câteva luni, un ochi se deblochează, adică un ochi începe să privească în față, iar celălalt ochi rămâne tot spre nas. O altă problemă frecventă la copil este cataracta congenitală. Cataracta congenitală care, odată depistată, devine o urgență oftalmologică, adică copilul trebuie operat cât mai curând posibil. Pentru că poate să apară niște probleme de vedere, de o insuficientă dezvoltare a acelui ochi mai târziu. Și atunci va trebui să se opereze cât mai repede. Da, în ediția trecută am vorbit despre cataractă, dar acum la copii, de la ce vârstă poate să apară? Chiar de la naștere poate să apară cataracta congenitală, care poate să fie mai mult sau mai puțin vizibilă. Adică deci poate să fie ceva ereditar, să fie moștenită. Poate să fie și moștenită, dar poate să fie, se schimbă sunt niște anomalii cromozoniale și atunci mai mult genetic se întâmplă acest lucru și atunci poate să apară cataracta congenitală, care, cum am zis, poate să fie de dimensiuni mai mici sau de dimensiuni mai mari. Oricum, odată depistată, va trebui instituit un tratament cât de repede. Și cum pot depista părinții? Cum își dau seama că pot să aibă părinții, din păcate, și majoritatea afecțiunilor oftalmologice nu sunt depistate de către părinți. De asta îndrum copiii, părinții de fapt, scuzați-mă, să ajungă la un medic oftalmolog înainte de vârsta de 1 an. De fapt, primul consult la copil se face înainte de vârsta de 1 an, după naștere, cât mai curând posibil, mai ales dacă copilul este prematur și a avut parte de oxigenoterapie. Sunt copii prematuri care nu se dezvoltă complet și atunci trebuie să stea în incubator sub oxigenoterapie. Poate să apară retinopatia prematurității, așa se numește, o insuficientă dezvoltare a vaselor de sânge de la fundul de ochi. Trebuie depistată, de altfel și medicul neonatolog trebuie să îndrume și îndrumă părinții către un examen de fund de ochi al copilului. În primul an de viață se mai depistează, așa cum am zis, anomaliile congenitale, problemele cu care copiii se nasc. De exemplu, cataracta nu poate să fie depistată cu ochiul liber, adică părintele nu poate să își dea seama. Și atunci va trebui dus copilul la un consult oftalmologic de rutină. O altă problemă oftalmologică la copil este cataracta congenitală. Glaucomul congenital, scuzați-mă, glaucomul congenital, care vizibil se poate vedea prin niște ochi mari, proeminenți. Aici nu este neapărat o bucurie, chiar dacă ochii mari a copilului este bucuria familiei. În momentul în care există niște ochi proeminenți, mai degrabă partea roșie, partea colorată, tot irisul este mai mare la copil, atunci va trebui să ducă neapărat la un consult oftalmologic, pentru că poate să fie vorba de un glaucom congenital. Glaucom congenital care se
manifestă printr-o presiune intraoculară crescută. Această presiune presează nervul optic care se află în spatele ochiului și îl distruge. Îi distruge fibrele nervoase, care, din păcate, un nerv distrus este iremediabil, irreversibil. Deci, practic, nu mai putem, sau la știința la care suntem în momentul actual, nu putem să reînviem acel nerv. Și la ce vârstă o să apară glaucomul congenital? Încă de la naștere. Încă de la naștere. Acest semn este vizibil. Dar, așa cum v-am zis, sunt nenumărate afecțiuni oftalmologice la copil care nu sunt vizibile. Copilul, bineînțeles, că nu știe să zică că nu vede. Chiar dacă ajunge și mai mare, lui se pare acea vedere pe care o are o vedere normală, pentru că nu are un termen de comparație cum e să vadă normal. O altă problemă poate să fie niște dioptrii crescute la copil. Un ochi mic, un ochi de copil, este un ochi hipermetrop, adică un ochi cu plus dioptrii. Niște dioptrii de plus 2, plus 2 jumate sau chiar plus 3 sunt niște dioptrii normale la un copil mic. Pentru că atunci când copilul va crește capul, va crește și ochiul implicit și va crește diametrul anterior-posterior a ochiului și în momentul acea dioptrie se va normaliza. De altfel, capacitatea cristalinului, cristalinul, așa cum am zis data trecută, este lentila noastră intraoculară, are capacitatea de a acomoda aceste dioptrii. Deci, practic, chiar dacă copilul are o dioptrie de plus 2 sau plus 2 jumate, reușește să acomodeze. Copilul vede bine. Ce este foarte important, că aceste dioptrii să nu depășească un plus 5, un plus 6. De obicei, dioptriile astea mari cu plus se asociază și cu un strabis, așa numit strabis acomodativ. Care sunt tratamentele de glaucom congenital? Deci, tratamentul glaucomului congenital este în primul rând operație. Ideea este să scădem presiunea intraoculară, iar acest lucru se poate rezolva prin operație. Nu atunci când avem o tensiune intraoculară prea crescută, este nevoie în acest caz de un tratament medicamentos în prealabil până ajungem la o tensiune cât de cât normală ca să putem să operăm și să nu avem complicații intraoperatorii. De asta este foarte important. Da, ce înseamnă o intervenție chirurgicală la un copil, totuși vorbim de o intervenție destul de fragedă, dacă e cazul. Da, o intervenție chirurgicală la copil presupune, bineînțeles, o anestezie generală. Acum, la momentul actual, știința este foarte dezvoltată, se fac anestezii generale și la copii de 2 săptămâni, de 3 săptămâni și, practic, riscurile anesteziei generale au scăzut foarte mult. Datorită substanțelor noi care se folosesc în timpul intervenției chirurgicale, cât se fac un set de analize, bineînțeles, înainte de anestezie. Înainte de operație îl vede și medicul anestezist și recomandă un set de analize. Copilul, bineînțeles, în ziua respectivă nu trebuie să mănânce, nu îi se dă mâncare solidă, dar nici lichidă, cu câteva ore înainte de intervenția chirurgicală. Deci, practic, copilul este văzut de anestezist înainte cu câteva zile ca să se facă intervenția chirurgicală. Doamna doctor, să revenim la strabism, care e o boală des întâlnită la copii. De câte tipuri este strabismul? Ne-ați spus câteva idei. Da, v-am zis. Practic, strabismul este tratamentul, că aici aș merge mai degrabă pe tratament. Bineînțeles că ne dăm seama dacă un copil are strabism. Ne dăm seama pentru că ochișorii lui nu stau normal. Sau mai avem situații în care, în condițiile în care copilul este prea irritat sau prea obosit, sunt situațiile în care ochișorul fuge. În cele mai multe perioade am pacienți sau părinți care vin și zic, îl văd copilul, în marea majoritate a timpului văd că ochișorii stau dreți, doar în situațiile în care e prea obosit sau atunci un ochișor merge în altă parte. Mai este un strabism care, toate aceste strabisme au o rezolvare chirurgicală, dar există și un strabism care se rezolvă doar cu ochelarii. De asta este important să facem un examen complet oftalmologic al copilului ca să ne dăm seama câte dioptrii are,
cum îi vederea și ce se poate face din punct de vedere chirurgical. Și ceea ce la un copil vorbim de prima etapă, 0-1 ani cu ochelarul. Sunt ochelari speciali și pentru asta. Ce este foarte important, în prima etapă, așa cum v-am zis, un copil trebuie să aibă 3 consulturi oftalmologice până la vârsta școlară, adică până la vârsta de 6 ani. Pentru că, din păcate, aceste afecțiuni oftalmologice se descoperă după vârsta de 6 ani, când copilul merge la școală și își dă seama că nu vede de la bancă la tablă și atunci părintele se gândește să ducă la un control oftalmologic. Din păcate, de multe ori este un pic cam prea târziu, pentru că este mai degrabă o problemă cerebrală. Noi vedem cu creierul. Ochiul este doar un instrument prin care vedem. În momentul în care un ochișor are o problemă, sau cataractă congenitală, sau strabism, sau niște dioptrii mai mari, acel ochi nu dă informații corecte creierului. În momentul în care creierul nu primește informații corecte de la acel ochi, are tendința de a-l înlătura, de a nu mai primi informații de la ochiul respectiv, urmă să primească informații doar de la ochiul bun. Se numește boala ochiului leneș, se numește ambliopie, adică este o problemă cerebrală. Creierul nu mai vrea să primească informații. Până la vârsta de 6 ani, aceste probleme, 6-7 ani, aceste probleme se pot rezolva cu un tratament adecvat. Adică, dacă avem o problemă de dioptrii, dăm un ochelar potrivit copilului. Dacă avem o problemă de strabism, facem operația, dar nu înainte de a dezambliopiza, adică de a recăpăta vederea la ochiul respectiv. Și cum facem asta? Cum recăpătăm vederea? Acoperim, și probabil ați mai văzut, ochiul sănătos. Ochiul sănătos. Da. Adică nu știam lucrul ăsta. Acoperim ochiul sănătos, astfel încât creierul să se descurce doar cu ochiul bolnav și să prostim din nou creierul să primească acele informații. Pentru că are doar unul și atunci e nevoie să are doar un ochi cu care să se descurce și acel bolnav. În felul ăsta, ocluzia, așa se numește, este esențială în recuperarea vederii. De asta este foarte important ca și părintele să fie foarte conștiincios, pentru că, bineînțeles, într-o primă fază copilul nu va accepta această formă de ocluzie, pentru că nu va mai vedea bine. El se bazează pe ochiul bun. Și atunci, în momentul în care acoperim ochiul bun, ochiul cel bun, ochiul sănătos. Ochiul sănătos sunt mai multe tipuri, în funcție de ce problemă are. De obicei se tinde spre o ocluzie cât mai mare, adică și depinde și de vârsta copilului. Se poate merge de la ocluzie de la o jumătate de zi, bineînțeles în timpul în care copilul este activ, nu în timpul în care doarme, până la ocluzii de 3 cu 1, adică 3 zile pe ochiul bolnav și pe ochiul sănătos și o zi pe ochiul bolnav, ca să nu riscăm să-l ambliopizăm pe celălalt, adică să le levim pe celălalt, de asta ne mai dăm ocazia și celuilalt să vadă. Sau chiar 4 sau chiar 5 zile, sau chiar 6. Depinde, iarăși trebuie individualizat. Da, de la acest tratament, când e cazul. La un copil mic, cred că e foarte greu. De la cât timp? Poate să meargă și de la vârsta de 7 luni, un an, cam așa. Acum, nu e niciun fel de tragedie dacă la un an se depistează această problemă, pentru că avem 4-5 ani în care să rezolvăm problema asta. Ce e foarte important până la vârsta de un an, să depistăm aceste probleme congenitale care duc la o pierdere irreversibilă a vederii, adică care nu mai putem să o câștigăm, cum ar fi cataracta congenitală și glaucomul congenital. Aici este foarte important. Anumite forme de retinopatie, adică anumite modificări la fundul de ochi, pentru că ochiul copilului se dezvoltă cam 30% după perioada embrionară. Probabil că ați văzut că aveți copil. Ochiul copilului când se naște nu este complet format, adică nici pupila nu e foarte formată, nu ne dăm seama exact, nu vedem un ochi clar, bine format. De fapt, copilul când este mic vede foarte rău, distinge abia obiecte, contururi, nu vede foarte bine, el vede foarte rău. Pe timp ce înaintează în vârstă, se dezvoltă vederea și culoarea care începe să o distingă este culoarea galbenă.
De asta este foarte interesant că toate jucăriile sunt galbene și albastre. Mai puțin sunt roșii sau alte culoare, pentru că retina, prima culoare care o distinge retina este cea galbenă. Nu știam lucrul ăsta. De asta este important și în marketing, culoarea galbenă, în multe reclame, taximetrele sunt galbene, pentru că involuntar, noi nu ne dăm seama că distingem, dar prima culoare care o distinge retina umană este galbenă. Și atunci, în prima an de viață, e foarte important să vedem cum se dezvoltă acest ochișor. Și foarte important să vedem fundul de ochi și dezvoltarea fundului de ochi, care fundul de ochi are vase de sânge, nerv optic, centrul vederii, care se numește macula. Foarte important să urmărim dacă acestea se dezvoltă bine. De asemenea, ce este foarte important, există o tumoră intraoculară care se poate dezvolta la nou născut la copil, se numește retinoblastom și care, din păcate, nedepistat la timp, poate să ducă la urmări tragice. Poate să ducă până la enucleere oculară, că scoatere ochiului, dacă acea tumoră este antenată doar la nivel de ochi. Dar dacă merge la zi mai rare, dar se întâmplă. Și, din păcate, incidența retinoblastomului a cam crescut în ultima vreme și este foarte important acest screening. Deci este foarte important, pentru că poate să ducă și până la decesul copilului acest retinoblastom. Este o tumoră malignă destul de agresivă. Și care este motivul care apare această tumoră? Nu s-a depistat, este tot, face parte tot din... Nu putem, nu, face parte tot din aceste boli congenitale care ne naștem. Există o predispoziție, așa cum facem și alte cancere, există o predispoziție pentru retinoblastom. Da. Doamna doctor, chiar vreau să vă întreb acum că ați adus în discuție subiectul ăsta. Cum protejăm copiii de tehnologia nouă avansată, calculator, televizor, laptop, bineînțeles că zilele astea și deseori mă întâlnesc cu părinți care mai zic, spuneți că să nu stea așa de mult la calculator. Bineînțeles că în ziua de azi, întreaga timp că tehnologia e așa de avansată și cred că fiecare copil are sau o tabletă, sau un smartphone, sau calculator, sau televizor, stigmatizăm copilul neluându-le aceste lucruri, pentru că el le vede la școală și... Da, e adevărat, dar ce se întâmplă totuși cu ochii copiilor? Este foarte important să le limităm aceasta. Nu putem să interzicem acest lucru. Este important să limităm. Și sunt foarte importante pauzele, adică să nu lăsăm copilul să stea o oră întreagă cu capul în calculator. La ce distanță ar trebui să stea la un televizor? La o distanță normală, de 4-5 metri, copilul vede. Deci dacă totul e în regulă și nu sunt probleme de dioptrii sau alte probleme, copilul vede. Deci la o distanță de 4-5 metri. Există riscul totuși să afecteze ochișorii copiilor dacă stau mai mult timp în fața televizorului sau a calculatorului? Asta nu, poate să ducă la oboseală mai accentuată ochiului, dar nu a spune că e... Se poate de aici să aducă la o boală, spre exemplu, la un strabism care nu exista Nu, asta nu, poate să aducă la oboseală ochiului. De asta e foarte important să limităm un pic timpul copilului și să le acordăm 30 de minute, să facă o pauză de 2 ore, iarăși 30 de minute, astfel încât să nu stea toată ziua în calculator cu ochișor. Doamna doctor, să revenim la strabism. Ce înseamnă totuși o intervenție chirurgicală în strabism? Da, deci în cazul în care am ajuns la concluzia că acest strabism necesită o intervenție chirurgicală, pentru că, așa cum am zis, nu toate strabismele se corectează prin intervenție chirurgicală, dar marea majoritate se corectează prin intervenție chirurgicală. După intervenția chirurgicală de strabism, copilul nu are nevoie de ochelari, în primul rând, că cred că te respectă toate serviciile. O perioadă ochelarii, controlul se face după intervenția de strabism, în care îi urmărim din nou dioptriile. Ce trebuie să vă zic? Strabismul va corecta poziția ochiului, pentru că se lucrează, operația de strabism presupune să lucrăm pe mușchii din interiorul orbitei care plimbă ochiul, stânga, dreapta, sus, jos. Sunt 6 mușchi în orbită care mișcă ochii. Se lucrează pe acest mușchi. Practic nu rezolvă problema dioptriilor. Deci dacă sunt niște dioptrii, copilul va trebui să poarte în continuare ochelarii. De asta se întâmplă la adult problema asta, pentru că am și mulți pacienți care vin
ca și adult, să-și rezolve problema de strabism. Din păcate, la adult se poate rezolva doar de ordin estetic, strabismul. Deci dacă este cu strabism, a rămas cu o vedere scăzută și are și niște dioptrii, se poate rezolva problema estetică, adică să încercăm ca ochiul să stea drept. Și atunci, la felon, să trebuiască să poarte ochelari și la adult? Și la adult, da. Deci nu se va rezolva problema dioptriilor. Acum, problema dioptriile se urmăresc în timp. Cât timp copilul crește, am zis, dioptriile care sunt cu plus o să scadă. Dioptriile care sunt cu minus, miopia, din păcate, va crește. Atâta timp cât copilul crește, va crește și miopia și va trebui să poarte ochelari. Aș vrea să-mi spuneți, doamna doctor, câteva cuvinte și despre lentilele de contact, dacă le indicați copiilor sau nu. Da, lentilele de contact le indic copiilor atâta timp cât părinții sunt conștienți că trebuie să poarte, să mențină și să accepte o igienă riguroasă a copilului, pentru că lentilele de contact presupune această igienă riguroasă. Sunt niște lentile de contact, chiar zilele trecute am fost la cea mai mare fabrică de lentile de contact din Frankfurt. Am văzut toată tehnologia și cum se fac acestea și cât de multe cunoștințe și informații sunt în spatele acestor lentile de contact și le recomand cu căldură, pentru că sunt niște lentile de contact foarte bune. Deci lentile de contact cu dioptrie care poate să înlocuiască ochelarul. Care poate să înlocuiască ochelarul. Acum, bineînțeles, este foarte important să individualizăm această formă de tratament, pentru că un copil de 2 ani nu va ști să-și pună și nici să-și ia lentilele de contact. Le recomand în cazul ambliopiilor mari, adică în cazul în care o vedere e foarte scăzută, există o diferență mare între ochi. De exemplu, pe un ochi avem 0 dioptrii, iar pe celălalt avem minus 9 dioptrii. Bineînțeles că purtarea ochelarilor, adică nu vom putea să facem niciodată un ochelar potrivit pentru copilul ăla, pentru că îi va da niște modifică, niște tulburări vizuale foarte mari și atunci soluția ideală este lentila de contact pe ochiul cu probleme. Deci recomand și am copii și bineînțeles părinți foarte conștiincioși care vin la consult, este foarte important să ținem legătura și să vină cu copilul la consult odată pe lună să vedem cum stă lentila de contact, cum se comportă ochiul cu ea, este foarte important. Și ne arătați părinților, cu siguranță și copiilor, cum se procedează în cazul lentilelor de contact, cum se aplică pe ochi, cum... Da, bineînțeles. Părinții primesc și un training, ca să zic așa. Un ghid, exact. Și le arătăm și noi aici cum se dă jos, cum se pune. Avem și soluții. De fapt, lentila de contact peste noapte se pune într-o soluție dezinfectantă. Avem și acele soluții aici și toate lentile de contact potrivite pentru problema copilului. Există lentile cu care poate să rămână și pe perioada de noapte, pe perioada somnului? Da, sunt lentile cu purtare de o lună, în care poate să doarmă cu ele. Sunt mai multe tipuri, cu purtare de o zi sau cu purtare de o lună. Deci pe care nu mai trebuie să le dea jos și să le punem cu respectiv. Exact, sunt și lentile din astea. Dragii mei, avem o scurtă pauză de publicitate, după care doamna doctor Oana Rus ne face un tratament în direct la un copil, care să vedem exact care sunt pașii care trebuie să-i urmeze un copil care ajung la doamna doctor în cabinet. Ce e foarte important în momentul în care vedem prima dată un copil, ne intră în cabinet un copil pe care, bineînțeles, nici el nu e obișnuit cu noi, să stabilim un contact. Ce e important e să vedem, să ne uităm la ochișorii copilului, cât de drept stau, în mai multe, pur și simplu povestind cu el. E important să și stabilim contactul cu copilul ca să nu se sperie de noi. Da, cred că e destul de greu la un copil așa de mic totuși să comunici și să-l faci să stea cu mine. Încercăm să-l urmărim fără ca el să-și dea seama ce se întâmplă. Stăm și povestim cu el, încercăm să... Haideți să vedem, doamna doctor. Haide, Maria. Noi avem aici pe Maria, o fetiță de 3 anișori, o fetiță cu mințică. Așa e, Maria? Da? Uite-te, hai să ne uităm la pixul ăsta până se face roșu. Închidem gurița. Și aici. Unde e pixul? Se face roșu. Acum, de exemplu, urmărim un posibil strabism a copilului în momentul în care rupem vederea binoculară. Practic, ochii cum lucrează împreună.
Și atunci rupem vederea binoculară. Deci urmărim fiecare ochi. Urmărim fiecare ochi, rugând copilul să fixeze ceva. Da? Bravo! Bun. Și acum ne uităm după pix, până se face roșu, fără să mișcăm căpuța. Acum urmărim utilitatea oculară a copilului. Ce fetiță cu minte avem aici. Ia uite-te aici. Nu facem gălăgie, nu? Ia uite-te aici. Bravo! Și aici nu mișcăm căpuțul, doar cu ochișorii, da? Bravo! Da, acum? Bravo! Avem o utilitate oculară foarte bună. Și acum ce e foarte important să îi fixăm, să vedem reflexele fotomotorii. Adică cum răspunde pupila în momentul în care îi aplicăm un stimul luminos. Foarte bine! Ești o fetiță foarte cu minte și drăguță și frumoasă. Bun, avem și reflexul fotomotor. Acum, ce trebuie să mai testăm copilului sunt acele simțuri cromatice și simțul stereoscopic. Simțul cromatic reprezintă capacitatea copilului de a vedea culorile. De fapt, nu de a vedea culorile fiecare în parte, ci de a distinge culorile între alte culori. Sunt persoane care se nasc cu această problemă, se numește discromatopsie, care poate să fie totală, adică nu distinge de tot, sau doar parțial. De asta avem aceste cartonașe, prin care urmărim copilul, trebuie să, bineînțeles, copilul care știe deja cifrele, trebuie să ne vadă, dă-mi aici în microfon, trebuie să vadă aceste cifre din interiorul unui cartonaș. Cum vedeți, biluțele sunt cu albastru respectiv verde și pe un fond gri. El trebuie să distingă persoanele care au această problemă. Să distingă culoarea, da, de a nu distinge aceste cifre de aici, se numesc discromați, adică persoane care văd cu discromatopsie. Bun, uite, vezi? Asta e cu roșu. Asta e cu roșu și în rest ce mai e? Verde. Verde, wow! Și asta cu ce -i? Din. Bravo! Și uite-te acum, al doilea simț pe care trebuie să-l testăm, simțul stereoscopic. De fapt, vederea stereoscopică, capacitatea de a vedea în spațiu, este cea mai fină vedere, care se dezvoltă doar în cazul în care îi vederea pe Eu fac roșu. Practic, sunt acești ochelari. Acum, doamna doctor, e un tratament general, deci nu e pentru strabism sau... Nu, pentru... este un consult general. Un consult complet prin care îi verificăm toate aceste simțuri copilului, inclusiv motilitatea oculară și toate aceste simțuri. Un asemenea consult ar fi indicat, deci să revenim de la 0 la 1 ani, dacă ar nu Până la vârsta de 3 ani. Până la vârsta de 3 ani. Bineînțeles că la 1 an nu pot să fac aceste lucruri cu copiii. La vârsta de 1 an, cum v-am zis, urmărim foarte bine dezvoltarea ochiului și fundul de ochi. Următorul consult trebuie să fie în jur de vârsta de 2 ani jumate, 3 ani, când copilul începe să înțeleagă și reușim să colaborăm cu el, pentru că va trebui să-i luăm vederea și o să vedeți, avem niște cartonașe care le proiectăm și copilul trebuie să reușească să vadă aceste animăluțe. Și, bineînțeles, în momentul în care începem să colaborăm, următorul consult va fi. Bun, hai să vedem aici. Uite, Maria, acestea sunt niște ochelari pe care îi întâlnim și când mergem la filmele 3D. Da, e adevărat. Sunt ochelarii cu care vedem stereoscopic, adică vedem tridimensional. Vederea tridimensională este și vederea cea mai fină. Îi punem pe ochișori, da? Da. Bravo! Wow, ce fetiță cu minte! Și uite-te ce-ți arăt eu aici. Uite. Uite, ce vezi tu aici? Ia vezi dacă iese ceva. Și arată-mi unde. Acolo. Unde? Acolo? Bravo! Și unde mai? Acolo. Aici, pe asta de aici. Unde mai iese ceva? Așa ca și cum ar ieși din poză. Dar punem ochelarii, că fără ochelari n-au, nu vezi? Uite-te. Acolo este. Bravo! Da, aici vezi ceva? Nu. Da, aici vezi ceva? Da. Ce-i? E roșu. E roșu. Bun. Deci asta e vederea stereoscopică. Și acum, cu biomicroscopul, adică acest aparat care are capacitatea de a mări foarte mult, vedem în detaliu, adică la nivel de microni, la nivel microscopic,
toate părțile componente ale ochiului, adică polul anterior, nu reușim să vedem până în spatele ochiului decât după ce începem să punem picături copilului. Polul anterior, care trebuie să... Hai să ne punem un pic în genunchi, Maria, ca să vedem aici ce ai pe patul dimineață. Vrei? Eu mă uit aici să văd ce ai pe patul dimineață, da? Da? Da. Hai, te rog să pui aici bărbița și fruntea lipită. Trebuie să punem și fruntea lipită. Hai, uite așa. Vezi? Mai jos și lipim fruntea. Mai sus, mai sus. Așa. Și cu acest aparat ne dăm seama și în felul ăsta vedem și o eventuală cataractă congenitală. Hai să te ridici un pic. Da? Un pic mai sus. Așa, dreaptă. Și acum pune gărbița. Doamna doctor, ce mai putem depista cu acest aparat? Cu acest aparat, practic, putem să depistăm mai multe anumite anomalii congenitale. Pot să apară anumite malformații de iris, de pupilă. Deci, practic, tot ce ține de partea anterioară a ochiului. Aparatul are capacitate, după cum vedeți, are și o lumină și o capacitate de a mări foarte mult imaginea, astfel încât noi să vedem totul la nivel microscopic. Foarte bine, tu ai păpat o uț dimineață. Am văzut o uță. Hai să vedem ce se întâmplă cu uțul. Bravo! Și acum, dar să stai acolo drept, că altfel nu văd. Bravo! Așa! Bun. Și acum la aparatul ăsta unde e Mickey Mouse, da? Unde-i balonașul? Hai să ne uităm la balonaș să iasă Mickey Mouse. Acum luăm dioptriile copilului. Copilul se uită la un balonaș. Deci aici ne dăm seama, doamna doctor, dacă are probleme cu dioptriile. Da. E ok. La fetiță nu nicio fel. În plus 1, cum v-am zis, este normal la vârsta ei. Hai să vedem. Unde e balonașul, Maria? Acolo. Numai la balonaș că iese Mickey Mouse de acolo, bine? Bine. Dar ne uităm la balonaș și nu mișcăm ochișorii. Hai să ne uităm la balonaș. Ups. Trebuie să fie oarecum mișcat, dar... Unde e balonașul, Maria? Acolo. Dar nu mai... Dar să nu mai miști, că iese Mickey Mouse acum. Bine? Bine. Ce foarte potasie. Nu merge. Unde e balonașul? Uite-te la balonaș, că merge. Ok. Bun. Am luat și dioptriile. Dar, gata. Hai să-l vedem pe Mickey în altă parte, bine? Avem niște picături magice care trebuie să le punem să-l vedem pe Mickey Mouse. Mai vrei să mai stai? Da. Bine. Mai luăm o dată. Doamna doctor, vă pricepeți foarte bine. Începe să-i placă. Da, ce e foarte important e să stabilim conexiunea, pentru că niciodată un copil nu va sta cu minte dacă nu reușim să ne familiarizăm prima dată cu el, dacă luăm din prima... Gata! A ieșit Mickey Mouse? Nu. Nu a ieșit. Ne lasă că punem niște picături magice, că el câteodată... Mergem și căutăm în altă parte. Știi? Acum... Deci am luat dioptriile copilului care... Ce este foarte important? Dioptriile care le-am luat acum se poate să nu fie cele reale. De ce? Pentru că un ochi mic, un ochi tânăr, lucrează, spasmează, strânge și atunci nu s-ar putea ca aceste dioptrii și mai mult ca sigur să nu fie dioptriile reale. Pentru că ochiul nu mi-a dat voie, nu s-a deschis în totalitate ca să-mi dea voie să iau aceste dioptrii. De asta ceea ce trebuie să facem în următoarea etapă este acea cicloplegie. Adică paralizăm temporar un ochi din interiorul ochiului care să facă imediat, care să facă să paralizeze ca să nu mai facă acomodare ochiul, adică să nu mai lucreze. Deci, bineînțeles, e o paralizie temporară, pentru că copilul după 2-3 ore își recapătă vederea. Și ce înseamnă asta, doamna? Se instilează niște picături midriantice, ciclopentolat se numește, care de 3 ori, din 10 în 10 minute.
Bineînțeles că aceste picături sunt ușor de suportat de copii, este o senzație doar de o pișcătură minimă. Asta e etapa cea mai urâtă din punctul lor de vedere, pentru că aceste picături îi face să nu vadă bine ulterior, dar depinde de copil. Și atunci ne dăm seama de dioptriile reale pe care le are copilul. Exact. Atunci ne dăm seama, după ce punem aceste picături din 10 în 10 minute de 3 ori, atunci ne dăm seama de dioptriile reale, de nevoia lui reală de a purta ochelari. Și i-am acoperit ochișorul cu un oclusor. În momentul în care, dacă un ochi are o motilitate mai friabilă, în momentul în care i-am rupt vederea binoculară, pentru că asta am făcut cu acel oclusor, practic am lăsat fiecare ochi să se miște în voia lui, dacă are o fragilitate de mobilitate oculară, acel ochi o ia în ce parte vrea. Și în felul ăsta pot să mă seama dacă este un strabism care îi manifest sau non-manifest, adică care se vede clar sau care nu îi manifest și se vede doar în condițiile alea de oboseală a copilului. Îi luăm acuitatea vizuală a copilului, care, așa cum am zis, proiectăm niște animăluțe cunoscute de către copii. Ce este foarte important, să luăm vederea monoculară, adică cu fiecare ochi în parte, astfel încât acoperim un ochișor. Uite, și vezi numai cu ochișorul drept, da? Ce vezi acolo, Maria? Un glas. Un? Un glas. Un? Fluturaș? Bravo! Da, acolo sus ce vezi? Glas. Da. Și după aia? Un fluturaș și lângă fluturaș acolo ce mai vezi? Glas cu masă. Un avion? Și ce era? Ce era? Un glas. Un fluturaș. Bun, hai să vedem. Hai să vedem cu ochișorul ăsta. Ce vezi acolo sus? Un glas. Un fluturaș, bravo! Da, acolo sus de tot. Și acolo un avion. Un avion, bravo! Și după aia? Vezi ce luminiță? Ia să vedem ce se întâmplă. Ce s-a întâmplat cu uțul ăla care l-ai mâncat dimineață? Hai să vedem. Cu acest aparat vedem fundul de ochi. Adică acele, cum am zis mai devreme, modificări, dacă există sau nu modificări la nivelul fundului de ochi. Și acesta are incorporat o lumină și are o capacitate mare de a mări. Și atunci urmărim cu ajutorul acestui aparat pe fundul de ochi toate aceste, dacă există sau nu modificări. Hai să vedem luminița. Bravo! Hai să vedem și ochișorile astea, că n-am văzut prea bine ce se întâmplă acolo cu ochișorul. Bravo! Hai pălta mai cu minte, fetiță. Acum e glasul. Acum cu minte. Doamna doctor, aceste investigații pe care le-ați făcut copilului se includ în consultația unui copil? Da. Deci toate? Un consult, acesta este un consult complet, în care îi urmărim acuitate vizuală, utilitatea oculară, dacă are tendință spre strabism sau nu, fundul de ochi și dioptriile. Practic reprezintă un consult complet. Uite. Doamna doctor, care este costul unui consult la copii? Un consult complet costă 100 de lei, în care sunt toate acestea incluse. Și la cât timp ar trebui să mai revină părintele cu copilul? La cât timp, dacă totul este în regulă, cam o dată pe an, până la vârsta la care merge la școală. Dacă nu, cam la 6 luni, depinde de afecțiunea care are, dar dacă totul este în regulă, cam o dată pe an. Doamna doctor, mulțumesc pentru toate informațiile pe care mi le-ați dat și văd că vă pricepeți foarte bine la copii. Felicitări în continuare pentru ceea ce faceți. Mulțumesc! Dragii mei, emisiunea de astăzi se încheie. Noi ne revedem săptămâna viitoare, vineri de la ora 17 și în reluare de la ora 20. Toate cele bune vă doresc, numai bine!